Vă spun pacea Domnului. În acest sabat, așa cum am fost anunțați, avem un invitat special. Este vorba de fratele pastor Jean-Jacques Chafograc. Dânsul este președintele Federației Franța Nord. Îi spunem un bun venit în mijlocul nostru și Dumnezeu să-l binecuvinteze în timp ce ne va transmite cuvântul din partea Domnului. Bienvenue. Bonjour à tous. Bună dimineața! C'est pour moi un grand plaisir d'être avec vous ce matin Este o privilegiu pentru mine să fiu în această dimineață cu dumneavoastră et de partager donc quelques paroles par rapport à la parole de Dieu. și să împărtășim câteva cuvinte din Cartea lui Dumnezeu. Alors, ce matin, j'aimerais vous parler d'un personnage În această dimineață aș dori să vorbesc despre un personaj qu'on ne connaît pas toujours très bien. pe care nu-l cunoaștem foarte bine. Si je vous parle de Paul, Dacă vorbim de Pavel, Pierre, Petru, Jean, Ioan, vous voyez tout de suite de qui je parle. știți imediat despre cine vorbesc. Ce personnage est peu connu, Acest personaj este mai puțin cunoscut, mais il a pourtant eu un rôle fondamental à l'époque du Nouveau Testament. dar el a avut un rol fundamental în epoca Noului Testament. Il s'appelait Joseph. Se cheamă Iosif. Connaissez-vous Joseph dans le Nouveau Testament? Cunoașteți un Iosif în Noul Testament? Pas le mari de Marie. Nu soțul Mariei, alt Iosif. Oui, il y a encore un autre Joseph. Dans la réalité, În il s'appelait realitate, Joseph, se chema Iosif, mais on lui avait donné un surnom. dar avea o poreclă. Quand cet homme prenait la parole, quand il prêchait, În timp ce el predica, il prêchait avec vigueur, predica cu putere, enthousiasme. cu entuziasm. Et les gens étaient édifiés. Oamenii erau întăriți. Les hommes étaient tellement édifiés Oamenii erau cu adevărat întăriți, qu'ils ont choisi de l'appeler așa încât au ales să-l numească fils d'exhortation. Fiul Bucuriei. Et fils d'exhortation, cela se traduit par Barnabas. Și Fiul Bucuriei se traduce Barnaba. Barnabas est connu pour la première fois par sa générosité. Barnaba îl cunoaștem, facem cunoștință cu el pentru prima oară datorită generozității On se sale. souvient dans le livre des Actes des Apôtres qu'il a vendu son champ pour le donner aux pauvres de l'Église. Dacă citim Cartea Faptelor Apostolilor, Barnaba este cel care și-a vândut proprietățile pentru a oferi banii săracilor bisericii. Il avait donc des qualités spirituelles parce qu'il pouvait exhorter, prêcher, édifier l'assemblée. Avea atât calități spirituale pentru că el putea să predice, putea să întărească biserica, Mais ils avaient également une générosité pour pouvoir être utile à ceux qui l'entouraient. dar de asemenea avea această calitate de a fi util celor din jurul său. On nous parle de Barabbas dans le livre des Actes à une deuxième occasion. De asemenea, în Cartea Faptelor Apostolilor vorbim despre Baraba și cu o altă ocazie. Après la conversion de Paul sur le chemin de Damas, După ce Pavel s-a convertit pe drumul către Damasc, Paul a passé 3 ans en Arabie, Pavel a petrecut 3 ani în Arabia et après 3 ans en Arabie, il est passé à Jérusalem. și după cei 3 ani acolo s-a întors la Ierusalim. Et Paul voulait rencontrer des frères et sœurs de Jérusalem. Iar Pavel a vrut să întâlnească frații și surorile din Ierusalim. Mais personne ne voulait le rencontrer. Dar nimeni nu avea curajul să-l întâlnească. Tout le monde avait peur de Paul. Toată lumea se temea de Pavel. Ils avaient entendu parler de Paul, le persécuteur. Pentru că au auzit despre Pavel, cel care îi persecuta. Ils se sont dit, Paul fait semblant d'être converti pour mieux nous piéger. Și atunci ei aveau teamă că Pavel s-a convertit pentru a înșela. Et personne ne voulait le rencontrer. Și nimeni nu vrea să-l întâlnească. Personne sauf Barnabas. Nimeni în afară de Barnaba. Barnabas a accepté de lui faire confiance. Barnaba a ales să ofere, să aibă încredere. Et c'est Barnabas qui a introduit Paul à Pierre et à Jacques le frère du Seigneur, qui était l'un des principaux responsables de l'église de Jérusalem. Și este Barnaba cel care l-a introdus pe Pavel lui Petru și lui Iacov, fratele lui Iisus Hristos, cei care erau stâlpii bisericii din acea vreme.
Et pendant les 15 jours que Paul passera à Jérusalem, Și în timpul acelor zile în care Pavel a trecut la Ierusalim, Barnabas sera l'intermédiaire entre Paul et les responsables de l'Église. Barnaba este cel care a fost intermediarul între Pavel și responsabilii bisericii. Il avait vu en Paul quelque chose de spécial. El a reușit să vadă în Pavel ceva special. La troisième fois que Luc nous parle de Barnabas dans le livre des Actes, Cu a treia ocazie în care Luca vorbește despre Barnaba în Cartea Faptelor Apostolilor, c'est lorsque l'évangile s'est répandu dans la ville d'Antioche. este momentul în care Evanghelia se răspândea în toată Antiohia. Ils ont entendu dire que les païens là-bas avaient accepté l'évangile. Oamenii de acolo au acceptat Evanghelia. Et lorsque les responsables de l'église de Jérusalem se sont réunis pour dire qui enverrons-nous là-bas, Așa că responsabilii din Ierusalim s-au strâns și discutau pe cine vom trimite să răspândească Evanghelia mai ils ont departe. pensé envoyer un homme mature, un cadre de l'église, Au discutat să trimită un om matur, un homme spirituellement capable d'être un leader. un om care să fie suficient de capabil încât să fie un lider. Et ils choisirent Barnabas. Și l-au ales pe Barnaba. Et c'est Barnabas qui va organiser l'église d'Antioche. Și este Barnaba cel care organizează biserica din Antiohia. Cette église qui se trouvait à Antioche, eh bien, a été l'occasion pour tous les disciples de recevoir pour la première fois le nom de chrétien. Aici, de fapt, urmașii lui Hristos au primit pentru prima oară numele de creștini. Pendant que Barnabas était là-bas à Antioche organisant l'église, În timp ce Barnaba era în Antiohia organizând biserica, il s'est souvenu de Paul. s-a reîntâlnit cu Pavel. Paul était retourné dans sa région d'origine, Tars, en Cilicie. Pavel s-a reîntors în țara lui de origine, în Tars, Sicilia. Et donc il va envoyer chercher Paul. Așa că Barnaba merge să-l întâlnească, să-l caute pe Pavel. Et donc il va prendre Paul sous ses ailes et former Paul pour qu'il devienne un ministre de l'Évangile. Și împreună cu Pavel vrea să-l formeze pe Pavel pentru a deveni un ministru al Evangheliei. Et Paul sera donc le stagiaire de Barnabas pendant une année. Și timp de un an de zile Pavel practic este stagiarul lui Barnabas. C'est donc Barnabas qui a formé Paul en tant que missionnaire. Barnaba este cel care îl formează pe Pavel pentru a deveni un misionar. Dans Actes au chapitre 13, În Faptele Apostolilor, capitolul lorsque 13, l'Esprit Saint incite l'Église dans la prière à aller faire des tournées missionnaires, în timp ce descoperim cum bisericile erau redicționate pentru a se ruga pentru misiune, Luc nous dit que l'Esprit Saint leur a dit: mettez-moi à part Barnabas et Paul pour l'œuvre à laquelle je les ai appelés. Dumnezeu spune, puneți-mi deoparte pe Pavel și pe Barnaba pentru misiunea pe care eu am chemat-o. Donc les premiers grands voyages missionnaires en Europe, en Asie mineure, ont commencé une fois de plus avec Barnabas. Prima mare călătorie misionară în Europa și în Asia începe practic cu Barnaba. Et ainsi Barnabas partira avec Paul, mais également avec Jean-Marc. Și de asemenea Barnaba pleacă împreună cu Pavel cât și cu Marcu. Durant ce premier voyage missionnaire, În timpul primei călătorii misionare, le Jean-Marc, qui était un jeune, Marcu era un tânăr s'est découragé. care era descurajat. Il a eu peur Era teamă. parce qu'il y a eu vraiment des moments difficiles. Pentru că în viața lui au fost momente dificile. Et donc il a choisi d'abandonner la mission et de retourner à la maison. Așa că, datorită greutăților pe care le-au întâmpinat, a decis să abandoneze misiunea, să întoarcă acasă. Il n'a peut-être pas eu tort. Il n'a peut-être pas eu tort. Da. Nu avea dreptate. Parce que par la suite, Luc nous dit que Paul et Barnabas ont été lapidés. Pentru că ni se spune că Pavel și Barnaba au fost supărați. Ils ont été laissés pour morts. Erau puși chiar în fața morții. Et ils ont subi une persécution très dure. Au suportat o persecuție foarte grea. Et lorsque Barnabas et Paul ont voulu partir pour le deuxième voyage Și în missionnaire, momentul în care Pavel și Barnaba s-au vrut să plece în a doua călătorie misionară, Barnabas s'est dit: je suis sûr que Jean-Marc peut y arriver.
Barnabas este cel care a spus, sunt sigur că Marcu ar putea să vină cu noi. Alors, nous allons prendre Jean-Marc avec nous cette fois-ci, peut-être qu'il sera plus courageux. Hai să-l mai luăm încă o dată pe Marcu cu noi pentru că va fi mai curajos. Et Paul a dit, pas question. Și Pavel zice, fără nici nu se discută. Jean-Marc est un jeune, Marcu este un tânăr il s'est découragé, care s-a descurajat, il nous a abandonnés la première fois, care ne-a abandonat prima il dată, va certainement recommencer. cu siguranță va face același lucru. Mais Barnabas avait vu quelque chose en Jean-Marc. Dar Barnabas este cel care vede ceva în Il a Marcu. dit, non, je suis sûr que Jean-Marc peut devenir un bon pasteur. Nu, eu sunt sigur că Marcu poate să devină un foarte bun pastor. Et Paul a dit, Iar Pavel spune, si tu prends Jean-Marc, dacă tu îl iei pe je ne Marcu, viens pas avec vous. eu nu mai vin cu voi. Et Paul est parti avec Silas par un autre chemin. Și Pavel merge împreună cu Sila pe un alt drum. Tandis que Barnabas a pris Jean-Marc Așa că Barnaba îl ia pe Marcu pour aller évangéliser sur l'île de Chypre. pentru a evangeliza insula Cipru. Barnabas était un lévite. Barnaba era un levit. Il était originaire de l'île de Chypre. Făcea parte, venea din insula Cipru. Et Jean-Marc était son neveu. Iar Marcu era nepotul. Par la suite, quand Paul écrira, În timp ce Pavel scria, il aura l'occasion de dire, cu o anumită ocazie, el a spus, Jean-Marc m'est très utile au ministère. Marcu mi este foarte util slujirii mele aici. Une fois de plus, Barnabas avait raison. Încă o dată, Barnaba a avut dreptate. Parce que Jean-Marc est devenu un ministre et un collaborateur de Paul très important. Pentru că Marcu a devenit în timp un colaborator foarte important al lui Pavel. C'est même lui qui a écrit l'évangile selon Marc. El este cel care a scris Evanghelia după Marcu. On voit donc que Barnabas a eu un rôle très important au début de l'histoire de l'Église. Descoperim faptul că Barnaba a avut un rol important la începutul istoriei C'est lui bisericii qui a formé noastre. Paul, Este el cel care l-a format pe c'est lui qui a Pavel, formé Jean-Marc, este el cel care l-a format pe Marcu, c'est lui qui a organisé la première église composée de païens à Antioche, este cel care a organizat prima biserică dintre neamuri la c'est Antioch, lui qui a mis en place les premières tournées missionnaires. este el cel care a pus la cale prima călătorie misionară, Et sans Barnabas, il n'y aurait pas eu de Paul. iar fără Barnaba probabil că nu discutam de Pavel. Et s'il n'y avait pas eu Paul, il n'y aurait pas eu Romains, 1 Corinthiens, 2 Corinthiens, Galates, Éphésiens, Philippiens, Colossiens, 1-2 Thessaloniciens, 1-2 Timothée, Tite, Philémon, Hébreux. Și probabil că cea mai mare parte a Noului Testament nu o mai aveam astăzi. Trois quarts du Nouveau Testament n'existeraient pas sans Paul, et il n'y aurait pas eu Paul s'il n'y avait pas eu Barnabas. 3 sferturi a Noului Testament n-ar fi existat fără Pavel, iar Pavel n-ar fi existat fără Barnaba. Sans Barnabas, il n'y aurait pas eu Jean-Marc. en Fără tant que Barnaba ministre. nu-l aveam pe Marcu. Et sans Jean-Marc, il n'y aurait pas eu l'évangile de Marc. Și fără Marcu nu aveam Evanghelia după Marcu. Sans Barnabas, il n'y aurait pas eu le livre des Actes qui raconte en grande partie l'histoire de Paul et des autres. Fără Barnaba nu aveam nici măcar Faptele Apostolilor, cartea care descrie cea mai mare parte a vieții lui Pavel și a apostolilor. Barnabas est donc un homme de l'ombre. Barnaba era un om din umbră. Il a travaillé en coulisses. Este cel care lucra în culise. Il n'était pas sous les feux des projecteurs, Nu apărea în primul rând, mais il a été un homme utilisé par Dieu dar era un om care a fost folosit de Dumnezeu pour faire une œuvre essentielle Pentru au a- début de l'histoire de l'Église chrétienne. pentru a face o lucrare esențială la începutul misiunii, la începutul creștinismului. Et sans lui, une grande partie du Nouveau Testament n'existerait pas. Și fără Barnaba, o mare parte a Noului Testament n-ar fi existat. Dieu veut utiliser chacun. Dumnezeu dorește să ne utilizeze pe fiecare dintre noi. Parfois sous les feux des projecteurs, à la lumière, Uneori în lumina reflectoarelor, parfois en coulisses, alteori în culise, mais même si notre œuvre n'est pas immédiatement visible, dar chiar dacă lucrarea noastră nu se vede imediat, nu este remarcată imediat, elle est importante pour l'Église. ea este foarte importantă pentru biserică. C'est vrai que ceux qui se tiennent ici sont bien visibles, Ea este adevărat că cei care sunt aici în față sunt foarte vizibili, mais ceux qui préparent la salle, ceux qui préparent les micros, Dar les diacres, les responsables, les animateurs, dar cei care pregătesc sala, diaconii, instructorii, ceux qui invitent quelqu'un à manger, ceux qui expliquent une parole, ceux qui invitent quelqu'un à venir ici, cei care invită o altă persoană aici, cei care te invită la prânz, tous ont une action importante toți oamenii au de făcut o acțiune pour importantă permettre à l'Église de croître.
care permite bisericii să crească et à l'évangile d'être prêché. și Evangheliei să fie predicate. Que Dieu nous garde et qu'il nous bénisse Dumnezeu să ne păzească și să ne binecuvinteze et qu'il nous aide comme Barnabas, și să ne ajute precum Barnaba. eh bien, à être l'instrument par lequel les enfants, les jeunes, les adultes, les grands pourront, eh bien, grandir spirituellement et s'impliquer dans la communauté, dans l'Église. Acesta este modul în care tinerii, copiii, tinerii, adulții, oamenii în vârstă pot să crească și să se implice în biserică. Amen. Amin.